Salutare tuturor, sunt Escobar și bine de la un episod. Astăzi o să ne jucăm Minecraft Skywars episodul 2. Dacă aveți episoade de Skywars, scrieți un comentariu. Uitați un like și un subscribe. Hai să luăm și... Bum! Hai! Mergem în mijloc. Dați like acolo. Bă, băieți! Fiți atenți aici, 3 make. Băiatul vostru 3 make. Bum, bum, and bum. Am luat de pe lucru. Dacă nu o să bubuie, cred că o să bubuie asta aici. În pantalonul. Asta e. Opa. Hai. Mergem să batem o echipă acolo. Ăsta ce dă, mă? Hopa? Nu cred. Bine, mă. Nu. E unul corp aici. Știu bine că e unul corp aici. Poțiune? Mai am poțiune? Nu mai am. Trebuie să vedem. Ultimii, da, mai sunt o echipă și încă unul. Bine, hai. Uite la aici. A băgat asta în față? Nu. Bine. Nu cred. Bine, mă. Am avut la bine, mă, băieți. Sau câte îndăpăruri am folosit. Trebuia să-l iau. Am luat aici, îndăpăruri, nu. Băieți, am pierdut un îndăpăr. Ok, am câștigat să cred că s-a omorât. A căzut în void, ok. Revenim cu motorul meci. Ok, am revenit. Ok, sunt singur la 2. O să fiu foai, băieții. Mi-e frică deja. Că e și noapte. Bine. Fără ce split, asta e. Am venit qua. Mort și ăsta. Deja double kill. Avem deja un double kill. E frică rău. Dacă îl scot pe ăsta repede. Mamă, nu mai scot. Mort. Bine. Nu e nicăieri, nu știu unde. Bine, mort. Bine. Dacă îi luăm enderpearl-urile. Bine, și ăsta mort. Bine! S-a aruncat singur. Hai, mă, dacă dă refill, îi sparg. Dacă dă refill și un pic un enderpearl și un chestplate, îi sparg aici, mă. Hai să așteptăm refill. 30 de secunde. 2 secunde. Hai, 2 secunde. O secundă, 3. Bine. Haide, mă. Îi sparg, ești nebun, sunt transpirat tot, haide. Dacă mergem aici, poate mai avem un chest aici, chestul ăsta de aici. Opa, avem. Bă, dar ăsta n-a fost deschis, trebuie să mă aici. Bine. Hai. Dă-o cu mine, mă. Nu, bine. Gigi, nu cred așa ceva, l-am bătut. Ok, am revenit și cu altul la meci. M-am fix ce-mi trebuia. Cât noroc să am, efectiv, era să cad. Cu norocul meu. Vă dați seama, cât noroc pus mai mult oare. Adică deloc. Simplu. Că dacă acum am avut noroc, a doua oară nu o să am noroc. Efectiv, dacă vine ăla încoace, aici. Bum. Ia să vedem, doare? Te-am tras și nu mai încoace. Asta e ce stau. Bum. What? Mai era un player? Nu cred. Deci nu se poate. Așa o băieți Minecraft și Legend Frost ăsta? Bă, dacă cu ăsta mai fost prieteni. Cum? Nu știu cum, dar cumva. Îl știu pe Legend Frost ăsta. L-am mai bătut de vreo 10, aud. Ce vrei. Eu n-am cască și am dat lui cu cască. Să vă dați seama cât de inteligent sunt. Ieși de aici, băi. Ieși. Nu e nimic. Să nu ies. Ieși, bă, de aici. Hai blocul. Așa are. Hai că am nevoie și eu de echipă, că nu e prea greu, nu.
Deci, băiet, m-a bucnit toată râsul. Deci nu e posibil. Cum, bă, să-mi tai propria cracă care eram pe aia, să vă dați seama. Bă, dar nu am cum să-i bat pe ăla. Bum. O duc-o, frate, hai. Bine. Crezi că ești șmecher, mă? Crezi că ești șmecher, mă? Nu. Ne. Facem figuri de-astea, mă, că o dau mereu cu ei. What? Bă, dar a vrut să se bată cu mine, să vă dați seama. Cât de repede a expediat acasă. Mai e aici? Ăla? Nu mai. Cred că ăla e ăla, că l-am bătut. Ok. Iar al meu a murit așa, nu știu ce să-i fac. Wow. Al meu a căzut. Ce? Păi, am găsit și mai multe enderpearl-uri. Dar unde, frate, ultimul? Îl caut de jumătate de oră și nu este. Avem 6 enderpearl. Cred că cea mai bună modalitate să mergem pe el. Să căutăm pe fiecare insulă. 1, 2, 3, M4. Aici, să vedem. Nu-i nimeni. Uite-l! Uitați-l, frate, unde s-a ascuns. Unde te-ai ascuns, bă? Un hit ți-am dat. Un hit. Băieți, e venit și cu ultimul meci. Uitați-vă și voi. Am picat el cu smocul ăla. Băi, de nu mă duc pe primul pe el. Bă, mă duc direct pe el primul. Unde nu-i nimic. Mamă, cred că ăla de acolo. Dacă l-am lângă mine, e mult instant. Deci mi-a făcut foarte mulți nervi. Deci vă dați seama câți nervi am acum eu? Nu aveți cum să vă dați seama. Că sunt nervos rău. Îl bat pe ăsta, n-are nicio șansă. Îi dau 10 pe fire one tap. Opa, mai unul. Uitați-vă și voi pe ăsta vrea să încerce, dar nu poate. Că sunt prea sus și dau un hit moare. Deci tu câți nervi mi-ai făcut, nu se poate exprima în nervi. Efectiv, nu se poate exprima nervi. Sunt prea nervos. N-ai bere. Și când, bă, te gândești că facem și o episod mai... Uite-l bere la cine e, mă? Cine e ăsta, frate? Ăsta, nu știu. Să n-aibă în răpăr. Al meu a fost că Speed Bridge, da, a căzut. Mamă, și ăsta arcadet. Dăm bătălia arcașilor, am zis că dăm bătălia arcașilor, ce ai? Lasă-mă pace. Bine, măr. Atât a fost, boss. Dă-te. Câți nervi mi-ai făcut și tu? Câți nervi mi-ai făcut și tu, fratele meu? Câți nervi mi-ai făcut și tu, fratele meu? Câți nervi mi-ai făcut și tu? Ia zi, boss, cât nervi mi-ai făcut? Nu, bine. Scăpai. N-a scăpat. Scapă el. O bătaie scurtă cu moartea. Nu credeți. M-a bătut. Asta e, am făcut 3 kg, am fost locul. Asta e, cam atât vă acest episod, am făcut bani. Noi ne vedem viitoare, GG băiatului. Uitați un like și un subscribe la episoade. Noi ne vedem la viitoare cu un episod de Minecraft. Pa, pa!